Bună ziua! Dau acest interviu cu o părere foarte bună despre evoluția mea. De un an de zile mă chinui să ajung aici la clinica MedTeam. Nu credeam că e atât de ok aici. Eu sunt o persoană foarte cu nervii la pământ. Dar în decursul a 14 zile, cu ajutorul lor, am ajuns la stadiul în care să vorbesc mai rar, să fiu mai puțin nervos, să reușesc și să dovedesc tuturor din prejur că mi-a mai calmat nervii, vorbirea. Se ocupă foarte ok de toți pacienții, că fie că ei sunt români, sârbi, nemți, francezi, austrieci, etc. Sunt condiții foarte bune, mâncare foarte bună, mâncare normală, ca la mama acasă. Ce să vă mai spun? Mă simt bine, a fost ok. De un an de zile mă chinuiam să ajung, dar cu mari presiuni din partea familiei nu am vrut. Și până la urmă am ales să vin singur aici și de bunăvoie și nesilit de nimeni. Și chiar nu-mi pare rău. Cu mici chestii, că te pune să te culci la ora 10, da, e ceva normal să te culci la ora 10, cu mici chestii că, na, trebuie să ai niște condiții de supraveghere în tratament, în perfuzii, în alte chestii, ai o terapie foarte bună psihologică, ai translatori foarte buni, băieți tineri, copii tineri care vor să muncească. După părerea mea, vă recomand. Nu ați pierdut nimic, pierdeți decât 2 săptămâni din un timp în care vă drogați. Dacă vă drogați, nu rezolvați nimic. Cel puțin, eu m-am drogat pentru jumătate de mapamond în 2009. Așa că ce nu vă omoară vă întărește, așa spuneți voi, că așa spuneam și eu, dar nu e bună cu drogurile astea sau cu băutura, că se combină una cu altele. Așa că nu știu să vă mai povestesc, dar după părerea mea am fost la câteva clinici bune. Câteva, vreo 3-4, în diferite țări. Și în România. Nu se compară. Plus că este o perioadă scurtă, toată lumea vrea să stați într-o clinică minim 30 de zile. La unei clinici fără telefon mobil, la unei clinici legat de pat, la unei clinici împărți camera cu niște gândaci. Aici nu prea se întâmplă așa ceva. Deci, vă recomand clinica MedTeam.